clară nevoia unui astfel de mecanism, pentru că 21 din 27 țări membre ale Uniunii Europene au astfel de mecanisme de acces ultra rapid. Cred că această consultanță se poate face foarte bine la nivel de farmacie, acolo unde de fapt este și obligația farmacistei. Pe pandemie ați văzut că ne-am confruntat cu necorelări ale datelor pe care le raportau unii și alții. Și asta s-a întâmplat pentru că am realizat că suntem o echipă. România poate fi un exportator de bune practici.